Salutare, eu sunt Ghemuța Mangle 2016 și la cererea unui abonat de a mi arăta fața, uitați că fac din nou video de acest gen. Pentru că da, am mai făcut înainte, știți, niște promovări și da, pentru că el îmi tot spunea, fă, nu știu ce, arată-ți fața, uitați că am făcut și acest video. Sper că este mulțumit. Acel abonat era Monster Vlog, să vă abonați la el. Și cam atâta. Uite, asta e fața mea. Mă rog. Așa, și sunt afară, am făcut un video afară pentru că e frumos și nu e înnorat și nu plouă. Pentru că de fiecare dată când vreau să fac un video afară, hai că mă duc, plouă și na, nu puteam să ies afară în ploaie să zic, hei, bună. Așa, deci sper că vă place și da. Asta a fost pentru azi. Sper că sunteți mulțumiți. Pa!